prieteni, astăzi din nou la pescuit, din nou o partidă de pescuit la fly. Sunt din nou pe același fost canal navigabil ca tura trecută. Voi pescui din nou la crap. Astăzi sunt împreună cu Robert. Salut! Robert pescuiește și el pentru prima dată la fly. Țin să precizez că noi suntem începători la fly. Vom încerca să prindem crap. Tura trecută am reușit să prind ceva crăpceni mici. Astăzi am de gând să prind pești mari. Am să mă concentrez mai mult pe măcar un crab mare. Am să încerc să-l prind și nu știu, rămâne să vedem ce facem. Ne vedem în momentele ce urmează. Am văzut crapii. O să las camera jos. L-ai luat? Hai, mamă! Nu sunt. Dar nu te-ai mă. Mă, nu vreau să mă duc în cont că să nu speriu pe ăla, știi? I-ai dat drumul, da, mă? Florin, i-ai dat drumul la cameră, nu? Da, da. Să se bage între tufe acolo să... Te descurci? Ține o miciocă. Are putere, n-ai ce să-i faci. Să lași de așa, bravo. Nu te duci în apă. La fix l-ai luat, așa? Hai mai aproape un pic. Mișto, a? Foarte fix. Dă-i drum. Hai, vânătorul, câștigătorul. Ai grijă la băț. Cum ești, Robert? Alles good? Dă-l acum. Hai.
Super! Bravo, bă. Bate pala. Da. Mamă, direct al doilea crap. Mamă, ce fain ăsta. Da, hai să vin din partea asta înaltă. Îți fac și cu ăsta poză? Bă, cu ce vrei? Da, oricum era micuț, nu era mare. Ce mare era ăla, mă. Bă, nu l-am agățat, nu l-am prins, mă. Băi, am tras-o. Dudule, îți mișcă legeu aici. Uite, vezi cum încă. Uite-l, uite-l, uite-l. Bineînțeles. Place că am băț. Uite că vine altul după el, vezi? Mamă, ce mare e aici, fii atent. Ui, cât sus. Dai, dai aici, între ei. Vezi că vine la el. Vezi, dai, că vine după el. Dai. Hai că nu ți l-a luat. L-ai văzut, nu? Ăla, perfect era. Mișcă eu. Îi sperie ăsta meu. Hai să scot să nu mai strâng locul. Frumușel. Scăpat pe camionul ăștia. Scăpat. Așa e la pescuit. Asta e. Am văzut unul mai mare. Și eu am avut unul și l-am pierdut. Bravo, e al treilea, al patrulea la tine. Prima zi la fly, ce tare. Bravo ție. Ăsta l-am prins eu. Fără ajutor. Tot au un început, nu? Tot iau început, da? Bă, dar ce nervos, ăsta e mai nervos ca toți, bă. Uite, mă, ce mică și ce rău, bă. Bă, știu ce le nu sunt pe treabă, nu Am știu. văzut una mare, iar. Da? Să nu cazi de mine. Zi, că te filmezi, abia râde. Bravo, Dudu. Tare. Mie îmi place. Ai văzut? Ce să vii? Lasă!
Ăsta e și mai mărișor, Robert. Da. Nu. Până în malul ăla s-a dus, vezi? Ce de fir ăla. Am filmat și trăsătură tot. Da? Da. E pus mic la bot. Nu contează, scos. Nu, mă descurc. Gata, zi-mă niciuna. Hai. Nu, că ține. N-aș facă să cam agora spectatori. Da, vezi ce bine au aspirat-o. Gata, îl am. Mișto, hă? Îți dau camera ție? Robert o să mă filmeze. L-au înghițit, așa e? Betonă? Ce mișto! Crab la fly. Foarte tare. Nu contează. Eu văd aici. Deci nu au drept de apel. Asta mai micuț, dar nu contează. Nu știu că nu mai dau după pești mici, dar nu știu, pescuiesc după orice vine. Da. Bineînțeles. Băi, ce nervos este. Și nu atât.
Încerc să vorbesc ce să nu spui streamerul. S-a dus. Bă, mi ciudă de nou. Bă, de 3 ori m-am mușcat și nu s-a înțepat. Am înțepat de 3 ori m-am mușcat. Și ce frumos m-am mișcat, fac. Am văzut. Să simți că arunca, s-a dus încolo. Bă, și cât o avut chef să mănânce. Te cred. Bun, am revenit. Din păcate am ratat acea știucă, mi-a tras de 3 ori, am mușcat și pur și simplu nu s-a înțepat, nu știu, nu. Adică cârligul de la streamer e destul de mare, nu pot să-mi dau cu seama din ce cauză. Oricum, în următoarele minute am să încerc să prind o știucă. Vreau neapărat să prind o știucă partida asta, crab am prins. Am să schimb din nou pe crab, din păcate știu că cam dificil de prins astăzi. Am avut una care, ați văzut adineauri, a atacat streamer de 3 ori și nu știu cum nu s-a înțepat. Apoi am mai văzut încă 2 care pur și simplu s-au întors și au plecat. Nici nu m-au băgat în seamă. Voi încerca în continuare la crab cu niște mop fly sau cum le spune, muște din mop făcute de mine. O mărime mai mare. Ținta evident crapii mari, n-am să mai dau după pești mici. Decât, știu eu, ocazie, dacă mi-apare în față. La începutul partidei tot spun că am să pescuiesc doar după crab mare astăzi, dar din păcate cu pești mari e greu. Pești mari sunt complicat de prins, se sperie ușor, mai ales dacă mă vede. Dacă m-a văzut, pot să-mi iau gândul de la trăsătură, adio. Roșioră la fly. Am prins și prima roșioră la fly.
V-am promis un pește mai mare. Vă arăt un pește mai mare. Ce se fac, Robert? Ha? La ce? Văd, și de când nu urmăresc pe asta, de acolo de jos. Da, nu m-a văzut, tot în spatele lui m-am dus. Hai, ia un pic camera, te rog frumos. Merge? Mamă, ce mare. Să nu se după băți. Ok, suntem pe finalul videoclipului. Am schimbat cu Robert locația. Practic suntem pe același canal navigabil, dar la vreo 10 km distanță de unde am fost inițial. Și da, am văzut pește. Niște amuri noștri în suprafață. Nu știu cât puteți vedea. Oricum am să încerc să-i prind. Foarte dificil din cauza la vegetație. Știu că aia. Știu că sunt la sus, știu. Știu că ce știu că imensă. Ai, ce atac am avut. Ce atac am avut. Cred că ați văzut și voi pe cameră. Ăla-i. Deci nu rămâne înțepat, incredibil. Ce știu că e imensă. De ce nu rămâne înțepat? Asta e întrebarea. De ce? De ce? De ce? Ai, și ce știu că... Deci astăzi a fost ziua mea la crap și am ratat 2 știuci mari. Asta aici și în partea cealaltă. Ceva nu e regulă cu streamul ăsta, nu știu.
Nu-mi vine să cred, nu-mi vine să cred, nu-mi vine să cred. După cum ați văzut, am avut o partidă de fly la crab destul de reușită. Am avut și atac de știucă. Din păcate nu s-a înțepat. La fel am pățit și în partida trecută. Lăsați-mi în comentarii părerea voastră de ce nu s-a înțepat știuca. Am avut mai multe atacuri, nu numai o știucă. Lăsați-mi în comentarii părerea voastră de ce nu a rămas știuca înțepată în streamer. Și până data viitoare, eu am să mai încerc 2-3 lanseuri dacă îmi permite vreme. Vedeți că vântul e foarte puternic. Am să mai încerc să prind o știucă. Dacă prind o să vă arăt pe filmare, dacă nu, vă salut și până data viitoare.